profesioniști în momentul respectiv, pentru că erau acele structuri de stat care funcționau greu, care nu funcționau de fapt, erau complet blocate, gripate. Și ceea ce m-a convins, repet, din prima sau din a doua zi, este că am stat puțin de vorbă cu șeful meu, care era tot un inginer, terminase automatică și calculatoare, eu terminasem electronică și telecomunicații, deci cam în aceeași zonă de expertiză, un tip absolut remarcabil ca și inteligență, ca și educație, ca și abilități, însă total blazat și care era cu 25 de ani mai în vârstă decât mine. Și m-am întrebat, ok, dacă eu peste 25 de ani o să fiu în poziția lui, că probabil că aceasta era calea de succesiune sau de promovare, n-am să fiu deloc mulțumit de ceea ce am făcut cu viața mea. Și acela a fost momentul în care a apărut un click în sensul în care mi-am zis, trebuie să merg pe calea mea, trebuie să merg pe cont propriu. Repet, în momentul respectiv, o altă opțiune profesională, poate una dintre puținele opțiuni profesionale la începutul anului 90, era, după terminarea facultății, să merg în străinătate. Terminasem, repet, sau eram la electronică și telecomunicații. Mulți dintre colegii mei de grupă din acea facultate, cred că mai mult de jumătate dintre ei sunt în străinătate acum. Și nu sunt în străinătate pur și simplu ca și ingineri sau ca și, eu știu, angajați oarecare. Sunt cercetători și profesori universitari, în general, la facultăți americane, canadiene, facultăți din Europa de Vest. Deci, oamenii care au plecat din acea generație, care au făcut un traseu profesional valoros. Ceea ce, în aceeași notă optimistă, să zicem, a ideii că sunt, cu siguranță aș putea să fac și eu. Ce m-a determinat să nu plec totuși din țară la momentul respectiv? Două lucruri, sau poate mai multe lucruri, două lucruri importante. O chestiune care ținea de aspectul social și personal. Am vrut să rămân aici pentru că aveam aici tot ceea ce, eu știu, mă lega de această lume, familie, prieteni, mediul meu social era și este în continuare aici. Și doi, cred că am văzut, poate un pic mai repede sau mai bine decât alții, că existau niște oportunități antreprenoriale remarcabile în acea perioadă. Tocmai pentru că nu se întâmpla nimic și tocmai pentru că totul era în zona aceasta gripată, blocată de stat, oportunitățile antreprenoriale chiar erau remarcabile. Și atunci a fost momentul în care am demarat prima mea afacere împreună cu doi foști colegi de facultate. Asta despre schimbare, da? Dacă ar fi să revenim la subiect legat de modalități concrete, cum privește antreprenoriatul această idee a egalității de șanse în interiorul companiei și, de ce nu, în afara companiei? Da, în primul rând, dacă îmi permiteți câteva considerații generale și față de ceea ce s-a spus până acum, cred că legat de opinia că un grup social sau un grup etnic sau un grup sexual sau un grup religios poate să-ți creeze un disconfort, mi se pare complet greșit. Vă spun foarte sincer. O persoană sau niște persoane pot să-ți creeze un disconfort prin o atitudine, prin încălcarea unor legi sau unor norme de morală și de bun simț, dar nu un grup în ansamblu. Și deja când ai prins un grup în ansamblu și ai zis, ei mă deranjează, acest grup social, etnic și așa mai departe, cred că se face deja prima mare greșeală. Și de aici pornește, de fapt, discriminarea. Până asta înseamnă discriminare. În loc să analizezi omul ca și individ, îl analizezi în contextul unui grup. Aceasta e o problemă care e cu atât mai tristă și mai cum să zic, ne macină mai mult pe noi, pe români, pentru că la rândul nostru mergem în Occident și suntem tratați ca și români. În realitate, însă, și asta e o chestiune interesantă și o chestiune pozitivă și încurajatoare. În realitate, cel puțin în cazul meu, și călătoresc imediat după perioada, să spunem, comunistă, am început să călătoresc în Occident și în alte locuri. Și cu precădere în Europa, în alte părți ale lumii se știe mai puțin despre România și suntem priviți ca niște vizitatori exotici, deci nu e nicio problemă. Dar cu precădere în Europa n-am avut absolut niciodată niciun fel de problemă de a fi tratat în mod discriminatoriu pentru că sunt români. Și asta, de fapt, caracterizează o atitudine europeană. Cu mici excepții, tot în Europa Centrală și de Est, cu precădere în anii 90, când în Ungaria, în Cehia, în Polonia, Slovacia, Bulgaria, zona aceasta mai gri să zicem, noi, Uniunii Europene, încă eram tratați ca și români la grămadă, să spun așa. Dar lucrurile s-au schimbat foarte mult și acolo. Și apropo de schimbare, iată, dacă aceste lucruri s-au schimbat spectaculos în țările de la Visegrad, în țările din Europa Centrală, destul de aproape de noi, eu cred că lucrurile se pot schimba în bine și în România. Cu privire la
Ce se întâmplă în companii? Pentru că s-a menționat această discriminare discriminarea femeilor, să zicem. Din punctul meu de vedere, e o chestiune care, dacă există, eu, sincer, nu am regăsit-o. Cel puțin în mediul antreprenor nu am regăsit-o. Poate și faptul că mediul antreprenor este în general un mediu care este definit prin, pe de o parte, prin criterii destul de obiective, de performanță, de merit. Un antreprenor, în mod ideal, trebuie să fie o meritocrație. Că nu se întâmplă peste tot, asta e o chestiune pe care putem să o discutăm. Dacă vreți, cred că una dintre problemele mari antreprenoriale, și vă las să vă gândiți un pic asupra acestei probleme, este că de multe ori se întâmplă că asta e prin natura evoluției, să spunem, antreprenorului românesc. La începutul anului 90, care au început afaceri, au fost cu precădere bărbați, poate că atunci discriminarea era mai puternică, mai evidentă. Ei au, în general, soții, familii sau grupuri sau oameni din familie care sunt de sex feminin și aceasta creează, într-adevăr, discriminare, dar de sens invers în multe afaceri antreprenoriale, pentru că există acel stereotip al soției patronului. Există acel stereotip al mamei patronului sau soacrei. Este o femeie și mai puternică. Indiscutabil. Iar pe de altă parte, din nou, cu admiterea acestui adevăr, care a fost demonstrat istoric, cred totuși că asta e, repet, și e o chestiune serioasă, nu e nici măcar o jumătate de glumă. Cea mai mare problemă a unui antreprenoriat este nepotismul. Deci în momentul în care, ca și antreprenor, alegi oamenii pe criterii altele decât de merit, faci o greșeală uriașă. Și asta e cu precădere o problemă în business-urile în care lucrează familia împreună. Pentru că atunci ai, și chiar descriu în cartea mea această situație, ai 3 situații sau 3 moduri de abordare. Toate sunt riscante. Modul 1 de abordare. Îi tratezi pe ei 3 mai bine decât pe ceilalți. Automat, cei care nu sunt în familie, sunt angajații tăi, sunt echipa ta, vor fi alienați. Nu vor mai fi motivați. Vor fi frustrați. Evident, lucrurile nu vor merge bine. Compania va fi cu 2 viteze și spun asta și din anumită experiență personală, văzând anumite echipe antreprenoriale funcționând așa. Varianta a doua este să-i tratezi mai rău decât pe ceilalți, adică să le dai mai mult de muncă, să-i plătești mai puțin, să-i alergi mai mult, ceea ce iarăși nu este bine, pentru că îi alienezi pe cei din propria ta familie și poți crea tot felul de alte probleme, sau să mergi efectiv pe acea linie de mijloc în care să spui, nu, toți suntem egali. Apropo de discriminare, iată, acesta e un exemplu de mod cum trebuie abordată discriminarea într-o companie de tip antreprenorial, cu mica problemă că, din păcate, așa cum am văzut și în aceste luări de poziție, există subiectivism în orice abordare. E clar că cineva care vorbește de pe partea cealaltă, întotdeauna va spune, sau în general va spune, că există un anumit tip de discriminare. Și în momentul în care încerci să mergi pe această linie de mijloc, este un fine line, cum zice englezul. E o linie foarte subțire, mergi pe sârmă, practic. Și riști foarte ușor să intri într-o parte sau în cealaltă. Și asta ar fi una dintre problemele pe care le-aș vedea. Cu privire la o altă problemă a, să zicem, egalității de șanse în ceea ce privește mediul antreprenor, pe care îl cunosc mai bine, există această problemă a tinerilor. Și o problemă substanțială, dar ea, după mine, nu este o problemă de discriminare. Cred că în momentul de față, antreprenorii își doresc foarte mult să aibă tineri în echipele lor. Pentru că sunt entuziaști, sunt motivați, acceptă salarii mai mici, nu în sensul discriminării, ci pur și simplu un salariu de intrare. Și pot să livreze rezultate la fel de bune ca persoane mai senioare și mai cu experiență. Problema cea mai mare în ceea ce privește situația tinerilor în momentul de față, după mine, este că se uită un lucru foarte, foarte simplu, pe care noi, culmea, l-am învățat imediat după comunism. Deci în 1989, când s-a terminat comunismul, imediat primul lucru pe care l-am făcut, am dus și mi-am luat un part-time job. Deci eu, ultimii 4 ani de facultate, am fost angajat, am fost ghid în turism, am făcut alte lucruri, am asamblat calculatoare. Am făcut tot felul de lucruri care însemnau experiență de muncă, însemnau în același timp și o experiență organizațională. Intrai în contact cu niște realități ale unei organizații. Acum, slavă Domnului, oportunitățile sunt mult mai mari, pentru că pe lângă această posibilitate simplă de a merge pe un part-time job, acum există internship, care nu exista atunci. Și chiar, din păcate, aici sunt discriminări între diverse zone ale țării. Bucureștiul, de exemplu, chiar oferă multe programe de internship, pentru că, din păcate, acolo sunt marile corporații. Și programe de internship, în general, cele mai bune, cele mai puternice, și pe care chiar le recomand, sunt generate de marile corporații. Și să lucrezi totuși ca intern la Vodafone sau la, nu știu,
E.ON Gaz sau la o companie mare, îți dă totuși un anumit tip de... Pe lângă ce scrie în CV, că ai făcut un internship acolo, dar dă chiar o experiență reală de lucru într-o organizație. Există, bineînțeles, partea de NGO, de voluntariat. Iarăși, în începutul anului 90 se distrusese total încrederea în asociațiile studențești, pentru că era vorba de vechile asociații studențești. Eu însumi am fost șeful asociației mele studențești până în 1989. A fost ultimul moment în care am avut de-a face cu politica, deci exact imediat după Revoluție mi-am dat demisia, pentru că mi s-a părut normal ca alți oameni să preia ștafeta. Ce s-a întâmplat e că în urmă de ani n-a mai existat niciun fel de activitate în zona aceasta, în mediul studențesc, și a fost păcat, pentru că s-au rupt niște fire care există în mod natural. Acum, din fericire, există ASEC, există BEST, există ASER, există tot felul de asociații studențești, chiar, cum să le spun, vibrante, care funcționează, care generează proiecte viabile, care generează proiecte interesante și în care, dacă participați, cei dintre voi care sunteți studenți, puteți să căpătați o experiență foarte interesantă. Astfel încât în momentul în care, după terminarea facultății, sau imediat după terminarea facultății, chiar în perioada facultății, mergeți și spuneți, vreau un full-time job,